Băi, asasinul! Nu zis babă să nu mă duc. Ce-au făcut? My, ajutat. Oh my, what do you capture de me? Oh my god, bine că n-am murit. Okay. No, please. Where's the leader? How is that? Oh, you don't know? I don't know where's leader. It's captured. What is captured? Actually, captured on this. Bună, lecinată. Acum vedeam niște tăieței în lapte. Dar ce-o zis? Oh. La hală, dar ce-o zis păpușe? Oh my god. Păpușoiul... Da, te văd. Hai că trec cu pistolul. Păi ăla are arma lui Baboi. Armele lui Baboi. Hai că te las. N-ai semnat. Văd lumina lui de la armă. Ok, că plecăm către locul ăla. Hands up! Hai că nu se așteaptă. Stai să se trăgească. Vreau să se trăgească și îi dau glonț. Bă, vă fac cu delicat sau cu lapte tăieței și mâncam mămăligă cu Lapte. lapte? No. Mămăligă cu lapte? Da. E mai bună mămăliga. Cu lapte. Și vă fac tăieței cu vegetă. Ce zici, Luca? Bă, da. Hai că eu ți o mână de tăieței și să nu știu cu lapte. Și noi ne facem cu vegetă. Ăsta și celelalte le facem. Eu vreau mămăligă cu lapte. E mai bună. Ce-a trăgit? Uite, a 2 sticlă de lapte, Luca. Ce mamă? Catul că... Stai. Adă laptele, mă! Hei! Luca, stai. Dă-și lapte, că tăieței aici. Na, bun. Stai că aici închid microfonul. Ia, zahărul. What? What? Unde-s Luca? Își lasă altele familie. Deși... Bunii dracului aici, că eu nu stau lângă voi. Deși m-a... Noi tot stau lângă pula voastră. Deși m-a deslegat. Și eu. Boys, m-a deslegat.
De ce? Ok. Fantoma lui fratele tău. Fantoma lui fratele meu. Mumia! Fantoma! Ok. Ștefan, nu fugi. Bă, văd ceva pe munte. Stai că îi dau snipe. Mă, mănânci ori nu mănânci? Da. Îl văd, îl văd, îl văd. Bă, eu sunt bolund, ori aia e o bucată de pământ. Aia de alta. Aici, lângă podul ăsta, cum face curbă. Uitați, sunt lângă podul ăsta, cum face curbă. Dar, cum? Dar cum a fugit așa de rapid? Da, nu pot controla odată mașina asta. Așa. Bine, stai că îmi fac motorul. Dacă pot. Simt ceva că mă spionează cineva, dar... Hai să spunem că nu. Hai că... Eu bolund? Bine, plec la Gorka, sigur. Oh my god, oh my... Bă, cum... Iar și-am ajuns la aeroport, nu știu prin ce minune. Nu cunosc eu prea mult jocul ăsta. Hai că plec. O să spuneți când ajung pe acus. Nu, că trebuie să... Spunează bateriul. Cu cât mai rapidos. Unde domni bateriul? Oh, hai mai rapid, man. Băgare bateriul. Mănânci ori nu mănânci? Ce faci? Nu, deși nu pot să spună bateriul. Da. Ce?
Bun. Am întrebat eu, dar nu meriți așa că... Stai că mai încerc încă o dată. Na, cu ce să mănânc? Nu, asta e bună. Ok, looking for ads. Oh my god, ad not invalid. Plec. Deși nu pot spune BTR-ul, nu știu. Dar lasă că plecăm cu mașina noastră veche. Bagă bun. Sunt aici la carnaval? Nu. Pui supă. Te țăi? Nu, eu vreau mămăligă. Bine, pune până să facem. Ok, hai că sunt la aeroport. Opresc mașina aici. What? Hai. Unde ești? Aici s-a închis filmarea. Pașpa. Da mănânc. Hai, du-te-mă. Stai. Dacă vreți partea a treia, like și subscribe.